Vă rog să rememorați un caz mai deosebit din activitatea noastră la care ați participat și pe care, bineînțeles, l-ați rezolvat. Vorbesc despre un caz care s-a petrecut în 2016, anul trecut. Solicitarea a venit prin dispecerat prin 112, respectiv la etajul 13 al hotelului Intercontinental se afla o persoană mascată care vrea să se sinucidă, dorește să se sinucidă. A fost cumva unic pentru anul 2016 pentru că persoana, așa cum v-am spus, era mascată. Comunicarea se face din punctul nostru de vedere atât verbal cât și non-verbal. Comunicarea non-verbală reprezintă cam 70% din comunicare. Ori această persoană fiind mascată, ne-a fost foarte greu să comunicăm cu aceasta. Mai ales că rezervarea camerei pe hotel a fost făcută sub o identitate falsă, astfel încât cazul a fost un mister la început pentru noi. Cetățean român? Cetățean român, da. Ce vrea? La sfârșit v-ați dat seama din discuție cu el ce a vrut să obțină acest personaj? Da. Practic făcuse un împrumut la o societate de creditare, un împrumut foarte mare, și am aflat ulterior că chiar în acea zi urma să-i se ia casa. Deci această societate nu plătise împrumutul respectiv și această societate de creditare urma să intre în posesia proprietății lui, respectiv acasă. V-a explicat de ce a purtat masca? Sau doar ați dedus din acțiunea noastră? Nu vrea să fie recunoscut.